Care e direcția? Cum zici? Da? Uite, oare, parcă are și aici o șmecherie. Cred că e ce mai scumpă, nu Filip. Care e direcția? Bă, chiar se vede, fii atent, acoperișul din 1900 toamnă, de la Pazvande. A, uite, asta e zona. față pare să nu se plăcă la mașină.
impresia că astea făcute la pungă mare, nu cred că sunt făcute manual, cred că sunt făcute de mașină. Pe ai putea de tu la biserica aia acolo, mare acum. Ne ducem vizual în direcția aia și după aia. Păi vezi. Ce să se oameni ca familie? Stilul de până.
Cred că se blochează acolo. Dă-ți ochelari jos să vezi mai bine. A, da, așa pare. Are asta un mod anumit, că își trincuiește un pic imaginea cu 55%. Are mod hiperstabilizator, alegi pe ăștia de... Geaca unde e? Ai plătat? A, pita pe aici. Nu mă, ouăle astea, mă. A, așa că asta a fost cremă. Păi uite, nu, aia e? Nu. Trebuie să fie mai înalt. A, în direcția aia, încolo și facem stânga după, nu?